materialul de pe pereți este de mătase natural. Exact același material ca sala nu este doar foarte frumoasă, este și foarte importantă, pentru că aici se țin ședințele biroului al Senatului. Biroul permanent, care practic este Consiliul de Conducere, cel care decide cam toată activitatea de aici, de la Senat. S-a ascultat și la Redding, s-a ascultat și la Suceava. Asta e un răspuns mai lung, promit să-l dau, am reținut întrebarea. Este folosită uneori pentru ședințele comisiilor parlamentare, când au un număr mai mare de invitați și de parte de interes mai mare și se obligată și să producă bani. Aflăm în sala de plen a Senatului. Este foarte ușor de recunoscut vedeți la televizor și toate propunerile de singura sală de vot. Fiecare senator are lucruri foarte bine stabilit. Acel balcon unde ne aflăm noi este rezervat invitațiilor, celălalt balcon din fața noastră este dedicat presei. Pe peretele din stânga vedem un sistem al României, este făcută din bronz masiv și cântărește doar 3 toni. Pe peretele din dreapta vedem un ceas. Nici el nu este tocmai obișnuit. Este vorba de cel mai precis ceas din țară, este un ceas atomic.